330. Ce ne interesează? Hai să începem acest live și în primul și în primul rând vreau să vă mulțumesc tuturor pentru grijile care mi le-ați purtat, dar nu era cazul. Este o totală neînțelegere la mijloc care o să o expun în această seară, dar complet motivată. Băieții de lângă mine au intrat într-o anumită stare emoțională sensibilă datorită faptului că am plecat fără telefon de acasă, ei neștiind lucrul acesta, iar încercările lor de a da de mine au fost oarecum eșuate, motiv pentru care au intrat în panică și au făcut ceea ce au făcut. Eu sincer le mulțumesc pentru gestul care l-au făcut, chiar dacă s-au dus până acasă să-mi anunțe familia referitor la aceste aspecte, dar consider că nu sunt obligat să dau explicații nimănui, în primul și în primul rând. Cei care așteaptă explicații să aștepte să vină americanii să-i salveze, de la mine cel puțin. Cât despre ceea ce fac eu, rezultatele trebuie să apară cumva, iar rezultatele nu apar stând pe Facebook și dând explicații în stânga și în dreapta, cel puțin nu din partea mea. Motiv pentru care cei care vor înțelege ceea ce urmează să vă arăt și să vă spun în această seară e bine, cei care nu, este strict problema voastră. Așteptați în continuare să fiți salvați de pe Facebook și cu siguranță veți fi salvați într-o bună zi, dar nu de mine. Ca să fac o anume referire, eu am spus foarte clar, ne vedem la Alba Iulia și la București, și la București, nu sau la București. Cei care nu sunteți capabili să înțelegeți limba română, nu am ce să vă fac. Trebuie să puneți mâna pe carte de la început. Cei care ați fost în Piața Victoriei, care ați văzut la ora la care am ajuns eu era goală, acelor oameni o să le dau și explicațiile care le cer. În rest, vă aștept în teren, nu pe Facebook, să facem ceva pentru țara aceasta. Trecând peste această introducere, permiteți-mi să vă arăt despre ce este vorba și de ce planul legal care îl aveam din punct de vedere teoretic nu a funcționat. Cei care credeți că totul se rezolvă pocnind din degete, puteți să credeți în continuare. Se rezolvă pocnind din degete pe teren, nu pe Facebook. Așadar, ca să puteți să înțelegeți despre ceea ce este vorba, trebuie să vă fac un scurt rezumat a ultimilor 10 zile. Ultimele 10 zile în care s-au întâmplat foarte multe evenimente, pe care vă rog frumos să le verificați fiecare cu capacitățile voastre și fiecare independent de ceea ce spun eu, ulterior să ne verificăm rezultatele și să le putem corabora. Așadar, după cum am anunțat pe Facebook, am vrut să pun în scenă voința poporului care trebuia exprimată în Piața Victoriei la 1 decembrie. Piața Victoriei, după cum ați văzut, era goală. În schimb, la Piața Universității era o mulțime de oameni, unde eu personal n-am mai ajuns și nici nu am vrut să mă duc, dar oamenii care au fost pe lângă mine au fost până acolo și au luat pulsul lucrurilor. Revenind la ultimile 10 zile. În ultimele 10 zile s-au întâmplat următoarele. În urmă cu 10 zile, mai exact la data de... Imediat. La 24. La data de 24... Unde? Aici. La data de 24 a 11 a 2021 la ora 10:46, George, împreună cu mine, o să-l indic pe George în primul rând deoarece el este cel care a primit mesajele respective, George a primit niște mesaje pe Facebook de la o persoană care vreau să o protejez având în vedere ceea ce urmează să se întâmple după ce voi face acest live. A primit niște mesaje cum că la 1 decembrie, la Alba Iulia, este pregătit un atac terorist. Informațiile pe care ea le-a avut, de unde le-a avut, este strict problema dânsei, acelei persoane și ea singură să dea explicațiile celor care le vor cere. Eu nu am de ce să cer explicații. Atâta timp cât spre noi, cu 10 zile înainte de 1 decembrie, a venit un astfel de mesaj, George s-a consultat cu mine și am decis împreună să trimitem o sesizare către următoarele instituții: SRI, DICOT și CSAT. Fiind problemă de terorism și de siguranță națională, nu ne-am permis să ținem pentru noi acel mesaj, indiferent de consecințe și de efectele care o să le producă acest mesaj. Ulterior, la data de 24 a 11 la ora 10:46, noi am trimis acest e-mail în care conține o sesizare către
SRI, DICOT și CSAT. În urma trimiterii sesizării, Serviciul Român de Informații ne-a răspuns prompt în următoarea oră cu un număr de înregistrare, dar celelalte două instituții nu au răspuns în mod oficial. În schimb, la data de 29 noiembrie, seara, eu aveam programată, dacă vă pot arăta mesajele, o să continui ce am de expus, după care vă rog frumos să-mi aduceți aminte să vă arăt mesajele respective. Sau, stați puțin așa, să vedem dacă merge, lasă numărul de registrare. Unde-i, mă? Să întorci camera? Cred că aici. Aha. Acum să vedem. Lasă. Dă mai aproape. Ăsta este numărul de registrare primit de la Serviciul Român de Informații. 316 per 1941 din 24 11 2021, trimis la 11:43 de către SRI. Arată-te rog frumos și către cine am trimis datele. Au fost trimis către următoarele adrese: relații@sri.ro, contact@diicot.ro, csat-președinții.ro. Așadar, este clar, mesajul există. Numărul de registrare a fost primit. După ce am trimis aceste mesaje, am așteptat un răspuns de la celelalte două instituții fiind DICOT și CSAT. Răspuns care până la data de 29 noiembrie nu au venit. În data de 29 noiembrie am avut o întâlnire în afara localității cu un fost șef de stat major, cu care am vrut să discut o problemă de legitimitate și de legalitate referitoare la acțiunea legală pe care eu am propus-o pentru a exprima și a pune în scenă voința poporului. Întâlnirea respectivă a durat undeva la 2-3 ore, după care, la plecarea de la acest om de acasă, am fost interceptați de către un dispozitiv format din 4 mașini până la locuința unde stau în București. Acest dispozitiv a fost format din din 4 mașini aparținând a 2 instituții. Una dintre ele subordonată direct CSAT-ului și una dintre ele care nu pot să vă pun la dispoziție în acest moment, deoarece este o anchetă în desfășurare în acest sens. În seara în care eu am ajuns la locuința respectivă, am fost interceptat pietonal, să spun așa, de către 2 dintre membrii acelui dispozitiv și mi s-a spus că, datorită sesizării pe care noi am făcut-o spre DICOT, SRI și CSAT, se pare că informațiile respective, colaborate cu alte informații care ei le aveau, se indică a fi un atac, pus la cale un atac terorist de Ziua Națională, pentru a păta Ziua Națională la fel ca și Crăciunul din 89 și pentru a provoca o anumită vărsare de sânge asupra următorilor. Dacă nu mă înșel, ministrul apărării a fost la Alba Iulia, Diana Ivanovici Șoșoacă și, bineînțeles, eu cu George. Cu alte... Explică condiția, care era condiția să fim noi? Noi eram făptași, de fapt. Noi, de fapt, trebuia să ne aflăm la Alba Iulia după ora 11, unde ar fi trebuit să fie provocată această nenorocire, iar noi, datorită sesizărilor care le-am făcut în acest sens, noi trebuia să picăm oarecum de fraieri, țapi spășitori, iar ceilalți, nu știu dacă s-ar fi întâmplat sau nu s-ar fi întâmplat, dacă ar fi supraviețuit. Mesajul care l-am primit pe Facebook referitor la acest atac conține următoarele puncte. Menită să creeze panică, să împingă. Apoi sub podul de sticlă apoi sub podul de sticlă și lângă Hotel Cetate. În scurta noastră vizită, care noi am făcut-o la Alba Iulia în dimineața de 1 decembrie, în teren, George Popescu s-a încercat să fie atras în Hotel Cetate. Am fost chemat efectiv în Hotel Cetate, ceea ce nu, la momentul în care
Ne-am dus în zona unde trebuia să fie parada. Noi am stat numai în parc și ocazional s-a mai deplasat câte unul dintre noi în alte direcții. Eu am chemat pe cineva special să ne întâlnim în parc. Și o să ne lămurim. Persoana aia e victimă, deci nu avea nicio vină. Altcineva îl suna și spunea adu-l în hotel, adu-l în hotel. Ulterior, eu făcând în teren un traseu de observație, am observat că lângă podul de sticlă se trag niște panglici roșii, adică acolo urmau să treacă sau să stea niște oficialități. În seara de 29, când am fost interceptat în zona blocului în care locuiesc, mi s-a spus foarte clar, dacă vei rămâne la Alba Iulia și vei încerca să faci schema legală care o aveam în cap la Alba Iulia sau la București, s-ar putea ca să urmeze o deflagrație care voi să fiți vinovați. Ceea ce eu declar acum, dau statul declarativ juridic, invit autoritățile să stăm de vorbă pe această cale și să pun la dispoziția autoritățile informațiile și datele care le avem despre acest lucru, dar mai sunt niște elemente care aș vrea să vi le pun la dispoziție. În data de 29 seara, mi s-a spus foarte clar de către cei care au făcut parte din dispozitiv că la data de 30, George urmează să fie sunat de către un oficial al statului român și se va încerca un anume scenariu asupra lui, acest polițist fiind comisarul șef Mircea Tomiță. Ceea ce știam de la dispozitivul respectiv este că acest om, împreună cu cei care i-au dat ordinele, a fost interceptat și era interceptat la momentul la care urma să facă acest lucru. Cu alte cuvinte, din aceste informații, se poate deduce într-un mod rezonabil că acest atac, care a fost sesizat pe contul de Facebook al lui George, a urmat să fie pus în practică cu ajutorul anumitor instituții și persoane care sunt angajate în aceste instituții. Având în vedere că la apelul de la 1 decembrie nu ați răspuns să ne vedem în Piața Victoriei, vă invit cu toții, mai ales cei care ați fost la Alba Iulia și astăzi ați rămas în viață, să ne unim forțele și să aflăm adevărul referitor la acest aspect. Vă puteți baza pe mine și pe toate informațiile care le dețin la acest moment, plus probele care o să le atașez în acest sens, să aflăm cine ne-a pus viața în pericol și de ce. Dar, ca să continuăm această discuție și să... Atunci, măscă. Deci era indicat. Fă poze la tot pentru că o să fie probe. Vă invit pe toți în această seară să facem o anume incursiune în niște lucruri care, dacă le putem privi în oglindă, adevărul poate ieși la iveală într-o foarte mare parte. Referitor la acest aspect, ar trebui să începem cu următorul lucru. Având în vedere dosarul loviturii de stat, care în ultimii 31 de ani au fost plimbat dintr-un parchet în altul, probele din el au fost diluate sau au fost făcute dispărute, metoda anchetatorilor cu care m-am întâlnit în data de 29 seara este de a reconstitui anumite părți ale dosarului și de a le pune în oglindă pentru a putea să deducem adevărul în cele din urmă în fața unui judecător. În acest sens, ar trebui să vă aduc la cunoștință următoarele lucruri. Pentru a putea să ne dăm seama exact cu cine avem de-a face, trebuie să vă aduc la cunoștință actorii, cadrul și scopul din 89 și să găsim asemănările dintre momentele de atunci și de la 1 decembrie 2021. O să vă citesc din rechizitorul loviturii de stat următoarele. Ca să înțelegeți cu cine avem de-a face. Adică dacă în 89 aveam de-a face cu ăștia, gândiți-vă astăzi cu cine avem de-a face. Complicitatea procurorului militar Ilie Botoș la crimă. Ancheta condusă de procurorul militar Ilie Botoș s-a încheiat în 1994 cu neînceperea urmăririi penale. Un an mai târziu, secția parchetelor militare, apropo, în această anchetă din 2021 este inclusă și secția parchetelor militare. Cu toate că nu am voie să vă dezvălui anumite lucruri, dar eu
aleg să informez poporul, spre deosebire de Nicolae Ceaușescu, de exemplu, care a ales să nu informeze poporul. Poporul, din punctul meu de vedere, trebuie să știe ce face poporul cu informația, este strict problema lui. Așadar, un an mai târziu, secția parchetelor militare, închizând definitiv acest dosar, considerând că totul a fost un accident. În ziua de 24 decembrie 1989, la orele 7:30, echipajele elicopterelor numărul 82 și 89, aparținând regimentului 59 elicoptere Tuzla, au primit misiunea de cercetare aeriană și vânătoare liberă în condițiile de interdicție a utilizării stației radio, unde, în zona Ioan Corvin, unde a fost semnalată pe radar prezența unui elicopter neidentificat. La ora 8:05 au decolat în formație și după o patrulare de 30 de minute, fără a se constata ceva suspect, piloții celor două elicoptere au luat decizia să ia înălțime și să se întoarcă la bază. După ce a trecut deasupra unui deal, echipajul elicopterului numărul 82 a auzit o explozie și a avut senzația că se trage asupra lui. Încercând imediat să ia legătura radio cu echipajul elicopterului numărul 89 aflat în spatele dealului, acesta nu a răspuns. În schimb, la sol a apărut un incendiu și, apropiindu-se de acel loc, s-ar putea identifica elicopterul numărul 89 care ardea. Echipajul elicopterului numărul 89 era format din locotenent colonel Serghei Eftimie, pilot, 43 de ani, capitan Enache Mihai, pilot secund, 37 de ani, maestru militar Deleanu Gheorghe, 38 de ani, maestru militar Petrea Ștefan, 35 de ani. Elicopterul a fost doborât de către o rachetă Cub, lansată asupra sa, atenție, de divizionul AA de la Megidia, rămășițele acesteia fiind depozitate la regimentul 86 de la Fetești. Așadar, aici avem un exemplu în care românii trag în români. Dar haideți să vedeți de ce s-a ajuns la acest lucru și de ce tragem în momentul de față unii în alții. Asta este oglinda care încercam să vă prezint ca să puteți să înțelegeți în primul și în primul rând cadrul, actorii și scopul din 89 și din 2021. Atenție, mai departe. Și în acest caz a fost considerat de parchetul militar un accident, el nefiind anchetat niciodată. Și acum începe din punct de vedere al ororii crimelor care s-au petrecut și de care dumneavoastră ca popor nu știți nimica. Sunt echivalentul crimelor de astăzi, doar că va trebui să găsim punctele de legătură și să le expunem în fața justiției. Pe 28 decembrie 1989, echipajul aeronavei AN-24 al companiei Tarom, compus din Chifor Ioan, 38 de ani, pilot comandant, Walter Jurvocan, 31 de ani, copilot, Moldoveanu Mihai, 35 de ani, instructor de zbor, Marghidan Elena, 35 de ani, însocitoare de bord, Petre Bănică, 41 de ani, însocitor de bord și Cristea Gilu, 33 de ani, mecanic de bord, a decolat de la Otopeni cu destinația Belgrad. Până aici e simplu. Ascultați mai departe. Cursa charter fusese cerută de noua conducere FSN din nevoia de a aduce din Iugoslavia sânge pentru răniții din Revoluție. Așadar, FSN-ul, pe care eu în momentul de față, în comparația care o să o fac, îl compar cu PNL-ul de astăzi și o să înțelegeți de ce. De ce Iohannis nu a venit la Alba Iulia, dar în schimb, ministrul apărării, Diana Ivanovici Șoșoacă, Cioloș sau nu mai știu ce oficialități au fost, de ce n-au beneficiat de aceeași informație ca și Iohannis să stea acasă și de ce au fost lăsați acești oameni să-și riște viața în momentul în care la nivel național era grad 0 de atac terorist. Sper să găsim răspunsurile împreună. Oare din aceeași cauză pentru care Iohannis este șantajat prin dovezile din dosarul 1 per D per P per 2020 înregistrat la DICOT, ulterior mutat la DICOT Alba, ulterior mutat sub alt număr de dosar la DICOT central în care nu s-a făcut nimica de 2 ani de zile? Oare să fie aceleași motive? Vă garantez că în spatele acestei rețele, după cum o să prezint mai departe, se află Fundația Soros și o să discutăm despre asta și despre bursele pe care Fundația Soros le-a dat anumitor persoane din România, incluzând și organizatorul protestului de la ora X la ora Y cu pauză de somn între ele de la Piața Universității din 2021. Dar o să revenim asupra acestor
mai târziu. Deci cursa charter fusese cerută de noua conducere FSN din nevoia de a aduce din Iugoslavia sânge pentru răniții din Revoluție. Până aici e clar, nu? Ascultați mai departe. În avion se mai afla și Ian Harry Perry, 24 de ani, fotoreporter la ziarul britanic Sunday Times. Adică exact din Anglia trebuia să fie un reporter. Nu se putea din altă parte. De la Belgrad, Perry urma să ia alt avion pentru Londra. Atenție! Avea asupra sa casete video filmate în timpul Revoluției în sediu CC, dar și filme realizate în București și de mai mulți corespondenți occidentali. La scurt timp după decolare, la kilometru 55, sud-vest de București, avionul a fost doborât de o rachetă AA. Epava avionului a fost găsită în pădurea Mălinoasa, în apropierea comunei Vișina, din județul Dâmbovița. Alt elicopter IAR-330 Puma, aparținând regimentului 61 de la Boteni, a fost doborât tot în noaptea de 22 spre 23 decembrie 1989, în timp ce decola de pe aerodrom pentru a transporta muniție destinație parașutiștilor de la TVR. Voi înțelegeți până acum că singurii care puteau să dea ordine era noua conducere a FSN ca să poată să ascundă lovitura de stat încă de atunci, dar haideți să continuăm deoarece crimele oribile de-abia de aici încep. Se presupune că de către o rachetă SA-3 lansată de divizionul AA, care asigura protecția, echipajul a reușit să scape cu viață. Comandamentul Aviației Militare din Ordinul Generalului Major Iosif Rus a ordonat în 23 decembrie 1989 ca 3 elicoptere tip IAR Puma de la UM-01901 Boteni să bombardeze, atenție, cu proiectile reactive cimitirul Ghencea, pe motiv că acesta ar adăposti trupe de teroriști. Așadar, un general român comandă la 3 elicoptere să bombardeze cimitirul Ghencea, unde, ascultați ce scrie mai departe. Anterior, același ordin fusese dat regimentului 57 Aviație, înzestrat cu avioane MiG-23, înarmate cu tunuri și bombe de 250 de kilograme. Piloții migurilor au constatat că cimitirul e plin de lume și au refuzat să lanseze bombe în mulțime, întorcându-se pe baza din Cogălnicianu. În jurul orelor 10:30, elicopterul IAR-330 numărul 87, cu echipajul format din majorul militar Mircea, capitan Iordache Constantin și maestru militar Târna Florica, la câteva minute după decolare, a luat legătura radio cu punctul de coordonare al Comandamentului Aviației Militare, de unde Comandamentul Aviației Militare i-a transmis personal ordinul care specifica obiectivul asupra căruia trebuia să acționeze. Obiectivul indicat a fost cimitirul militar Ghencea, unde trebuia să execute foc, întrucât acolo se găseau transportoare teroriste, care s-a dovedit taburile ale unei milități militare din Focșani, introduși la ordin în dispozitivul de apărare al sediului Ministerii Apărării Naționale, fiind la rândul lor intoxicați că vor fi atacați de elicoptere de teroriști și au ripostat cu foc de mitraliere. Categoria de armament indicată a fost PRND, proiectile reactive nedirijate, calibru 57 mm, din direcția nord-est, conform ordinului primit dinspre MAPN spre cimitir. Înălțimea de intrare la atac a fost 700 de metri. După prima intrare asupra obiectivului, când a executat foc, pilotului s-a ordonat să intre a doua oară la atac din aceeași direcție și aceeași înălțime. La intrarea pe obiectiv s-a deschis focul cu muniție 12,7 mm și 7,62 mm asupra elicopterului, atât din curtea MAPN cât și din zona cimitirului. După degajare, mecanicul de bord a fost lovit în cap de un glonte de 7,62 și a rămas cu infirmitate permanentă. În plus, a mai fost avariată instalația de ungere, rezervoarele de combustibil, roțile de la jamba dreaptă și celula elicopterului.
Rezoluția din 8/11/1994, emisă de procurorul major magistrat Gheorghe Oancea, în dosarul 867 per 1991 al secției parchetelor militare, a închis dosarul pe motiv eroare de fapt. Dragii mei, am încercat să vă redau în oglindă și să vă pun în oglindă evenimentele din 89 cu evenimentele din 2021, pentru a putea să pricepeți și să realizați, să concepeți că noi avem astăzi de-a face cu urmașii acestor criminali și teroriști. Motiv pentru care acești criminali și teroriști, prin planul care l-au avut la dispoziție de 1 decembrie, au vrut să păteze și ziua națională a României cu un atac terorist sângeros la Alba Iulia, în capitala sufletului românesc, încercând să ne scoată țeapii spășitori pe George și pe mine, deoarece lui George i s-a adresat persoana respectivă, încercând oarecum să mă introducă și pe mine în această schemă. Doar că nu s-au așteptat ca noi să sesizăm la momentul respectiv aceste fapte către autoritățile competente. Înregistrarea telefonică interceptată de către cei cu care eu colaborez din secția de investigare a magistraților, parchetul militar și alte două instituții a căror nume nu pot să vi le dau, dar sunt subordonate direct CSAT-ului, ne-a pus la dispoziție înregistrarea respectivă pentru a putea să colaborăm și să ne coordonăm cât se poate de bine, ca noi, la momentul la care am fost la Alba Iulia, să nu facem ceea ce urma să facem din punct de vedere legal și să prezentăm lucrurile în fața poporului român, dar pentru a evita un atac sângeros terorist. Ăsta este motivul pentru care noi am plecat din Alba Iulia înainte de ora 11 pentru a evita o astfel de tragedie. Îi invit pe toți participanții de la Alba Iulia să ne adresăm justiției pentru a face lumină în acest caz. Invit pe senatorul Diana Ivanovici Șoșoacă să-și folosească toate abilitățile avocățești împreună cu colegii ei, iar dacă ministrul apărării naționale a fost și el la Alba Iulia, îl invit și pe dânsul să vă pun la dispoziție alte informații care nu le pot face publice încă și pentru a încerca să demascăm această clacă criminală care este instalată în România din 1989 și care a fost instalată din extern. Vârful de suliță a acestei mafii este George Soros, care a finanțat în ultimii 31 de ani absolut... Primul care a aterizat în România. Deci în 89 a fost primul care a aterizat în România. E primul care a adus primul $1.000.000, dacă nu mă înșel. Da. Conturile... De că a fost văzut primul în România. Conturile Fundației Soros, eu personal le-am depus de 10-11 ani autorităților, doar că până acum s-a mers pe lângă caz în loc să se meargă pe caz. La acest caz despre care vă vorbesc, este implicat, bineînțeles, și Raed Arafat. Raed Arafat are dosar numărul 1541 per 2020, colaborat cu Colaborat cu 169 per DPRP per 2020, per 1 per DPRP per 2020, per 1042800 per 2019, DCCU București, 42635 Ministerul Justiției, 10.053 per 8 per 1 per 2018 DICOT Alba, 691 DP 2015 DGA, 1 DP 2015 DICOT Alba Iulia, 38 55 38 din 23/12 BCCO 2019 BCCO Alba Iulia, 385 5381 23/12 2019 și mai sunt o listă de dosare care toate au fost colaborate sub secția de investigare a magistraților, sub o echipă formată din procurori ai secției de investigare a magistraților, procurori din parchetul militar, procurori DICOT și procurori din alte puncte interne și internaționale despre care nu am primit aprobarea să le fac publice încă. În schimb, mă adresez poporului român să ne unim pentru a afla și a demasca acest atac terorist care a fost pus la cale de Ziua Națională a României și să-i deservim justiției pe acești nenorociți. Dacă ai
Ceva completat. Referitor la 1 decembrie, ca un indiciu sau chiar ca dovadă indirectă, parada militară, cel puțin la nivel de informație publică, așa, în teritoriu, era programată pentru ora 11. Noi în jur de ora 10, nu? În jur de ora 10 eram în parc. Înainte de 11 am plecat, că știam că la 11 se poate întâmpla. Deci în momentul când s-a anunțat cumva, sau am știut cumva că în jur de ora 11 este parada, noi am plecat în Alba Iulia, fiindcă am fi fost la locul faptei, ca să zic așa. De fapt am fost, nu vreau să sune pretențios sau nu știu cum, nu ne victimizăm deloc. Conform dovezilor dosarului care se încearcă să constituie acum și cercetărilor, o să se adeverească. Deci noi am fi fost cei care am fi murit acolo la fața locului și pe seama noastră s-ar fi pus atentatul. Mai mult decât atât, între ora presupusă 11 și ora 15, când s-a ținut cu adevărat parada, a mai fost dată ora 1, fiindcă ei nu mai știau, deci acești criminali nu mai știau unde suntem. Deci noi dispărusem din dispozitivul pe care îl programaseră. Au amânat pentru ora 1, după care, încă negăsindu-ne, neștiind cum să ne localizeze, dacă mai suntem sau nu în zonă, au amânat-o pentru 15. La 15 au dat-o că nu mai puteau. Cât să o mai amână? O făceau la ora 17? Deci înțelegeți, 2 amânări cel puțin, da? De la 11 la 1, de la 1 la 3, la 15, la ora 3 după amiaza. Timp în care noi am plecat de acolo spre București. După aia, referitor la dosarele cu Raed Arafat, trebuie să înțelegeți un lucru, că atâta timp cât toate aceste dosare nu sunt în lucru, în mod efectiv, acolo unde au fost depuse, lăsați ancheta care se face la SIJ, da? Și o să spun și despre motivul pentru care SIJ-ul trebuie desfințat la 31 decembrie, la 31 până la 31 martie, este exact ca acest dosar să nu ajungă niciodată în justiție, trimitere în judecată. Deci, sunt 10 dosare, să zicem, da? Din 10 dosare pe parcursul a 6 ani cel puțin, până la Raed Arafat, nu s-a dat la niciunul, nici neînceperea urmăririi penale, dar nici nu s-a dus mai departe. Sunt ținute. După aia, SIJ-ul, de câți ani a început scandalul cu SIJ-ul și că trebuie desființat? Tot de 5-6 ani de zile. Deci trebuie să fii, nu știu, lipsit de logică, lipsit de bun simț, să nu vezi adevărul. Deci dosarul central, să zicem, cel care are să ducă la bun sfârșit lucrurile, dosarul mamă este la SIJ. Da? SIJ-ul trebuie desființat, domnule. În acest dosar, fără nici cea mai mică exagerare, volumul de documente care a trebuit să fie parcurse și procesate de procurori depășește o cameră de 3x4 de sus până jos în toată circumferința ei. Ca să înțelegeți volumul de lucru care există și de ce se, oarecum nu că se întârzie, dar eu, lăsându-mă folosit ca și momeală în anumite cazuri, am reușit să demasc anumite persoane care fac parte din sistem sau care întrețin sistemul din anumite puncte de vedere sau controlează sistemul. Am pus la dispoziția autorităților toate elementele necesare pentru a scoate președintele României pe Claus Iohannis din elementele de șantaj în care se află și chestiile astea durează, oameni buni, pentru că oamenii refuză să colaboreze, iar atunci procedurile se întind pe perioade mai lungi de timp. În cazul în care noi rămâneam la Alba Iulia după ora 11, acest lucru ar fi fost pus în practică, iar noi, chiar dacă trăiam sau nu trăiam, eram scoși țapii spășitori datorită faptului că le-am dat scenariu pe care o persoană căruia îi mulțumesc de data aceasta pe cale publică a reușit să transmită informația în mod corect și real, iar noi am transmis-o mai departe. Poate nimeni nu se aștepta ca noi să transmitem informația mai departe, poate era o capcană de la cap până la coadă, dar noi am considerat că nu ne putem juca cu așa ceva și indiferent de conținutul mesajelor care le-am primit, atâta timp cât am menționat un atac terorist la 1 decembrie 2021, noi ne-am făcut datoria de cetățeni, de oameni care au făcut armata și avem un jurământ militar și am transmis autorităților mai departe. Ceea ce George a postat ieri pe net referitor la dispariția mea este o mare neînțelegere, deoarece eu am plecat fără telefon de acasă la o întâlnire care nu știam nici cât durează, nici unde se va întâmpla, motiv pentru care am fost plecat de acasă aproape 24 de ore fără telefon. Mai mult de 24. Mai mult de 24 ore? Da.
Mai mult de 24 de ore fără telefon. Oamenii au intrat în panică, le mulțumesc că mă iubesc și că îmi poartă grija, dar referitor la dispariție, a fost o dispariție oarecum contextuală, dar a fost practic, am lipsit de acasă fără telefon. Asta este singura lămurire pe care mă simt dator să o aduc publicului. Nu a fost niciun fel de răpire, am colaborat cu autoritățile în acest timp și cu asta basta. Explicațiile care credeți că vi le datorez, credeți-mă, vi le dau în Piața Victoriei în momentul în care reușim să strigăm cu toții libertate. Referitor la momentul ăsta, cu dispariția ta, de fapt plecarea ta de acasă, care s-a prelungit, în mod, pentru mine cel puțin, nu s-a justificat intervalul de timp. Noi aveam un consemn, să ne dăm semne la 12 ore, să știm unii de alții. Dar având în vedere că eu n-am avut telefonul la mine și nu m-am gândit nicio secundă, de fapt, practic am uitat de această înțelegere care am avut-o, George a făcut ceea ce a făcut, îi mulțumesc pe această cale că ține la mine. Vreau să adaug că dacă s-a produs așa, poate e mai bine că s-a întâmplat așa, fiindcă eu nu aveam de gând să dau materialul la public în momentul când l-am dat, decât l-am dat în disperare de cauză, da? Fiindcă m-am gândit că așa îl protejez pe Raul, conform datelor de material, să verifică faptul că noi eram cumva puși într-o situație de țapi spășitori. Da? Ăsta a fost singurul motiv. Daniel Gașpar, când stai la masă cu mine și cu generalii, te rog frumos să spui ce vrei tu. Eu am fost să mă documentez și să cer anumite sfaturi militare din punct de vedere al legitimității și legalității a operațiunii care noi am vrut să o punem în practică. Eu nu sunt atot știutor cum ești tu și eu când nu știu mă duc și bat la ușă și întreb. Nu-mi permit să joc niște cărți în necunoștință de cauză și viața oamenilor când implică poporul român. Dacă tu îți permiți, eu te invit să stai la aceeași masă cu generalii cu care am stat eu și să le cer lor explicații referitoare la ce înțelegere am avut sau ce nu am avut. Oricum adevărul va ieși la iveală în cele din urmă, iar toți cei care ați încercat să denigrați oarecum această întâmplare și să blamați această întâmplare, țineți cont că la un moment dat vă veți întoarce și vă veți cere scuze singuri, pentru că eu nu vă judec și vă iert din momentul în care faceți aceste lucruri, deoarece este dreptul vostru să faceți ce considerați de cuvință. Eu sunt stăpân pe viața mea, nu dau explicații nimănui, absolut nimănui. Tot ceea ce eu fac din punct de vedere al voluntariatului, iar cei care vor, într-adevăr, să le dau explicații, vreau să-i văd cot la cot cu mine, nu pe Facebook. Pe Facebook sunt foarte mulți viteși și eroi, dar țineți minte că la 1 decembrie 2021 Piața Victoriei era goală, iar eu v-am anunțat cu câteva zile înainte că ne vedem la Alba Iulia și la București. Cu astea, consider că ar trebui să închidem pe această seară. Sigur. Vă mulțumesc frumos pentru griji. Toți cei care v-ați îngrijorat pentru mine, cei care nu v-ați îngrijorat pentru mine și v-ați dorit să fie altfel, vă asigur că nu mor caii când vor câinii. Vă iubesc pe toți, indiferent că sunteți vaccinați, nevaccinați, și împreună doar vom învinge și vom putea striga până la urmă libertate în teren, nu pe Facebook și nu din tribună. Vă doresc toate cele bune, o seară plăcută, vă iubesc, hai liberare! Hai liberare!